Carambol cu trei mașini în drobeta Turnul Severin. Poliția a fost sesizată de un participant la trafic cu privire la faptul că la intersecția străzilor George Coșbuc cu Traian s-a produs un accident rutier soldat cu victime. La fața locului s-au deplasat polițiștii din cadrul biroului rutier, care în urma verificărilor efectuate au stabilit că o femeie de 41 de ani din comuna Gogoșu, în timp ce conducea un autoturism pe strada George Coșbuc la intersecția cu strada Traian, a intrat în coliziune cu un autoturism condus de un bărbat de 52 de ani din drobeta Turnul Severin. La fața locului s-au deplasat polițiștii din cadrul biroului rutier, care în urma cercetărilor efectuate au stabilit că o femeie de 41 de ani din comuna Gogoșu, în timp ce conducea un autoturism pe strada George Coșbuc, la intersecția cu strada Traian, a intrat în coliziune cu un alt autoturism condus de un bărbat de 52 de ani din drobeta Turnul Severin. Din accidentul rutier a rezultat vătămarea corporală ușoară a conducătorului auto, care a fost transportat la unitate medicală pentru acordarea de îngrijiri de specialitate. Cei doi conducători auto au fost testați cu aparatul alcool test, rezultatele fiind negative. În cauză a fost întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă. Din accident a rezultat vătămarea corporală ușoară a conducătorului auto, care a fost transportată la o unitate medicală pentru acordarea de îngrijiri de specialitate. În această dimineață, pompierii mehedințeni au intervenit la două accidente, dintre care unul rutier și altul feroviar. În urma accidentului rutier, produs în municipiul Drobeta Turnul Severin, la intersecția străzilor Traian și Coșbuc, paramedicii SMUR din cadrul detașamentului Drobeta Turnul Severin au acordat îngrijiri medicale unui bărbat conștient și cooperant, care ulterior a fost transportat la unitatea de primiri urgențe pentru investigații suplimentare. Totodată, pompierii militari au asigurat și măsurile de apărare împotriva incendiilor la autoturismele implicate în accident. Cei doi conducători au fost testați cu aparatul alcool test, rezultatele fiind negative. În cauză a fost întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă.